outra que é quando tal sai o ponta de lança, o Ozil encosta no Busquets. Quando é o Ozil que sai, é o Benzema, lá está ele, perto do Busquets. Agora grande passe de Messi, atenção, pode ser o primeiro gol do Barcelona e a bola vai para dentro, é 1-0. Golo do Barcelona, minuto 15. A primeira distração custou o primeiro golo ao Real Madrid. É uma equipa muito complicada, tem uma dinâmica, uma movimentação. O Real Madrid afrouxou um pouco mais a pressão, demasiado cedo. E o lance parece-me que é legal, porque há um movimento contrário, onde fez o Real Madrid atrasado e em desespero de causa a tentar subir, mas o passe é soberbo e a desmarcação e a finalização do Iniesta também. 1-0 para o Barcelona, gol de Iniesta. Aproveitou tudo o meio-campo merengue para ir sozinho para a baliza de Iker Casillas e depois a finalização é de excelência. Não há fora de jogo. Fica completamente isolado Iniesta. Um pequeno toque e o golo do Barça. Um erro do meio-campo do Real Madrid que não acompanha o movimento do Iniesta e depois o Sérgio Ramos sai tarde. Não está alinhado com a restante defesa. Se estivesse alinhado estaria fora de jogo. Quando tentou sair já era tarde. Mas daí eu achar que dois homens no meio-campo do Real Madrid. Oportunidade mais uma que o Real desperdiça. Ozil. Agora a possibilidade para Benzema. É um remate fraquinho, mas é o empate para o Real Madrid. Cristiano Ronaldo a fazer 1-1 e finalmente Cristiano a marcar em Camp Nou. Fantástico, oportuno, pareceu-me também que estava adiantado. Os jogadores do Barcelona protestam todos fora de jogo, mas volto a dizer, os fora de jogo são difíceis de assinalar. Os adeptos por vezes reagem de uma forma menos própria, os jogadores também, porque estão dentro do campo, e vamos poder ver aqui se estão. Não, está o Abidal. Não, está o Abidal. É Abidal que coloca Cristiano Ronaldo em jogo. Limpinho. Está feito o empate. Benzema quis rematar a baliza. Há ali um ligeiro desvio e Cristiano, como sempre, perto do golo, a confirmar o empate. O Cristiano tem que entrar mais para dentro. Ele quer levar sempre a bola para o corredor, mas é importante. E ele, na época passada, no Real... Prima bară, preluarea este a lui David Villa. Messi! Gol! Pentru Barcelona, însă ce pasă de Gerard Piqué, pasă cu călcâiul a unui fundaș central, se vede mai rar. 12 goluri în 15 meciuri cu Real Madrid. Messi îl trântește pe Mourinho, resemnat față antrenorul portughez. Dumnezeu trăiește în Catalunia, titra anul trecut cotidianul francez L'Equipe după prestația fabuloasă contra celor de la Arsenal. Din nou Messi face diferența și devine cel mai prolific om din istoria Supercupei Spaniei, egalându-l pe Raul. Merită remarcată și această pasă formidabilă a lui Piqué. Pickenbauer, așa cum l-a supranumit presa spaniolă pe fundașul catalan. Gerard Piqué Bernabeu omoară gruparea de pe Bernabeu cu această pasă uluitoare pentru Messi, care apoi îl învinge pe Casillas. Este 2-1, la fel ca și în tur. Barcelona dă lovitura pe final de repriză și mai sunt câteva secunde de joc. Intre, o face Dani Alves, însă e într-un picior. Șpiapătă greu, se îndreaptă spre propriul careu pentru a întâmpina această nouă fază fixă a celor de la Real Madrid, pe care o bate de această dată Kaká. Centrarea lui Kaká e o ocazie mare pentru Real Madrid. Fața nu s-a încheiat. Benzema, gol! Gol del Madrid! Gol Karim Benzema, 2-2 în minutul 82 și în acest moment vom avea prelungiri. Kaká bate cornerul din care Benzema egalează. Golgheterul din presezon restabilește egalitatea și meciul continuă. Thrillerul din El Clasico este în continuare la putere. Amorțită apărarea Barcelonei la această fază. Iată o deviere nefericită a lui Xavi, care rămâne și se uită la fază. Pepe îi dă o pasă decisivă lui Benzema și în momentul intrării în teren al lui Cesc Fabregas în locul lui Pedro. S-a întors fiul rătăcitor al acestul terenului. Primește Fabregas în banda
drept venit Fabregas. Pasă pentru Messi, continuarea este pentru Adriano, vine centrarea, gol! Leo Messi! 3-2 pentru Barcelona! Și ceea ce este sigur în acest moment este că nu avem prelungiri. Leo Messi devine în acest moment cel mai bun marcator din istoria Supercupei Spaniei și totodată devine jucătorul Barcelonei cu cele mai multe reușite în toate finalele disputate. A doborât toate recordurile deținute de Stoichkov, a doborât și recordul all-time în Supercupă al lui Raúl González. Messi, omul eveniment pentru Barcelona. Nu jucase un meci pentru Barça de la acea finală din Champions League, a venit dubla cu Real, care l-a motivat la maximum și iată două goluri și o pasă decisivă, finalizare impecabilă, Casillas învins pentru a treia oară. Tot de la Messi pleacă pasa impecabilă pentru Adriano și inspirație pentru José Mourinho, pentru Pep Guardiola, care îl introduce pe Adriano în teren. Un șut cu precizie chirurgicală venit din stângul fabulos al lui Messi și iată